încă mi-amintesc de când l-am oprit pe Răzele Întunericului, acum 3 ani. Au trecut deja 3 ani de când a dispărut Andrei. Nu l-am mai văzut nicăieri. Îi căuta de toată poliția din Brookhaven. Tata e îngrijorat. L-a căutat peste tot, fiind șeful armatei. Dar el mereu se face greș și vrea să ne protejeze. Și mereu crede că se va întoarce Andrei. Deosebire de mine, eu trăiesc viața cum pot. Acum trebuie să merg la școală. Prima mea zi de clasa a 1-a. Așa, hai, așa. Wow, Marius, wow, cum ți-ai făcut părul. Da, și tu. Mă, ok, hai la școală. Îți iau din urmă. Bine. Hai, să mă duc și eu la școală. Așa, am deja 7 ani, deci... Da. Of, iar Gabriel ne așteaptă la școală. Of, bună Gabriel. Gabriel. Of, bună Gabriel. Bună. Of, wow, cum arată sala de clasă. Marius, Gabriel, noi în clasă, Gabriel, gata. Aoleu. Nata viață. Nu mai vorbi urât cu Marius. E fratele meu. Fratele meu. Asta si? Haia! Hai! Hai la luptă, dacă te crezi tare! Hehe! Te mai crezi tare? Te mai crezi tare? Te mai crezi tare? Fenomenal. Doamne ajută, ai apărut și tu, man. Dar profa unde e? Sau proful? Nu mă interesează nimică. Eu stau în spate. Hai,
Marius, în față, nu te mănâncă banca, nu te mănâncă banca. Nu. Va plăti Andrei. Cine mai ești și tu? Cine mai ești și tu? Știți cine sunt eu? Știți cine sunt eu? Pot să fiu în echipă cu tine? De ce mă rog? De ce mă rog? Am auzit de tine. Că se. Sunt milionar. Cine? Zi. Că ești cel mai mare răfăcător. De unde știi asta? Unde știi asta? Intră. Îl cunoști pe Andrei Agrest? Nu prea. Eu m-am liat cu el și m-a trădat. Și m-am ars. Din cauza lui. Hai jos. Știi cumva de familia Agrest? Știi cumva de familia Agrest? Păi, cei mai bogați din Brookhaven și le-am hackuit baza de date și securitatea. Și tatăl Miliei e șeful armatei. O să îți spun o sarcină. Cea mai ușoară. Și anume să îl răpești pe să îl iei pe Darius Agrest și să îl aduci aici. Da, domnule, du-te acum. Așa. Marius? Marius? Da? De ce a plecat Gabriel?
în timpul orei. În timpul orei. Nu știu bine. Nu știu bine că a plecat. Bine că a plecat. Na, în fine. Mâine dăm test. Mâine dăm test. No! Doamne. Tipic Marius. Și la grăde da și aici. Ha? Cine ești? Tu vii cu mine. Nu! Nu! Ajutor! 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 Oh, bravo! Domnule! Bravo! Doi! Unde sunt? Bună! Da, Darius Agrest. Bună, Darius Agrest. O să îl duc la laborator. E închisă ușa, dar cum? Tati! Tati, de unde ai știut că m-a răpit? Trebuie să plecăm. Ok. Din cauza lui am ratat ora de mate. Din cauza lui am ratat ora de mate. Pa, tati.
Patati. Marius. Marius. Ce zic ea? Da. Dar am fost... Tata m-a salvat. M-a salvat de mâna acelui demon și acel ninja care ne-a atacat. Copii. Da, mama? Din păcate, o să plec la hotel cu doi dintre voi. Iar Alex, tatăl vostru adoptiv, o să vină să stea cu voi. Da. Că are mai mulți bani. Mersi, Ana, veniți cu mine. Ce? Să pleci iar? Asta e mai bine. Pa, frate, o să-mi fie dor de tine. Și mie. Nu pot să cred. Hai. Asta, am ajuns în sfârșit în Brookhaven. Să văd și eu. E fain prin Brookhaven. După ce am venit din munții Himalaya, din China, să vizitez panda roșii, cea mai rară specie de animal. Șofer, opriți! Și cine e ăla? Hă? Bună, tinere domn. Bună? Tu ești un aventurier, să ghicesc. Nu? Ești un aventurier, nu? Da. Am un plan
pentru tine. Am un plan pentru tine. Ce plan? 1 de trădare. Ai auzit de familia Agrest? Trădare. Ai auzit de familia Agrest? Da? Îți cei mai bogați oameni din Brookhaven și un om rău numit Edward a strâns informații despre ei ca să îi distrugă. Am înțeles bine, acela ești tu, nu? Ce, mă? Nu sunt. Nu sunt eu Edward. Nu sunt eu ăla Edward. Eu m-am aliat cu el ca să îl trădez. Dar am nevoie de ajutorul tău. Mie mi se pare că da. Asculți sau ajungi în foc? Asculți sau ajungi în foc? Ce? Foc? Nu! Așa mă gândeam și eu. Am nevoie de tine ca să... Bine, te ascult, ce ai de zis? Am nevoie de tine ca să strângi informații utile de a-l trăda pe el. Și dacă tot ești un aventurier, cred că te pricepi să te ascunzi. Bine. Ce? Ce ai zis? Ce ai zis? Domnul Agres trebuie să Tu trebuie să strângi informații. S-a părut. Văd cu ochiul meu un topor care va ajunge în gâtul cuiva dacă nu ascultă. Haha, nu e semnal. Ascultă sau acest topor ajunge în gura ta. Că mor aici
Zic că mor aici! Nu, gata. Nu, gata, stai! Vei face conform planului. Deci vei face conform planului. Da. Ok. Dar momentan trebuie să fii ascuns. Și la final să mă ajuți. Să îl trădezi. Unde? Aproape de noi. Să strângi informații utile. Ai înțeles? Ai înțeles? Ai înțeles? Da. Ok. Sper că te vei ține de plan. Altfel. S-o crede el. Când mai vine Alex, Eva? Nu știu. Of. Că trebuie să vină Alex. Nu înțeleg de ce. Tata? Ce cu tine aici? Ce cu tine aici? Hai acasă la mine. Dar mai știi că e în construcție, nu? Dar mai știi că e în construcție, nu? Nu, este casa gata. Ok. Vii? Da, și eu? Bună, Eva. Da. Tu rămâi cu Denisa. Denisa a plecat cu Marius și Ana la motel. Va rămâne Eva cu împreună cu Alex. Asta e, Eva. Pa. Pa. Ivy. Pa, Eva. Pa. Asta. E mai frumoasă noua casă. Vei vedea. Wow! E așa de mare!
E foarte mare. Wow. E foarte mare. Păi da, e de bogați. Și înainte era și cealaltă. Asta e mai bună. Chiar dacă aia era a bunicului. Simte-te ca acasă. Ok. Care e camera mea? Care e camera mea? Care vrei, fiule? Ah, ok. Îți ofer una cu baie. Nu, că nu sunt ca Marius. Un lenes care nu poate nici 2 minute să meargă fără să stea. Ce? Trebuie să faci și sport. Dar eu cel puțin fac. Deosebire de Marius. Îmi aleg eu. Gata, asta este. Bine, atunci... Gata, asta este. Wow. Să crești mare. Ok, măsă. Bună, Eduard. Scuze că am întârziat. Am fost la magazin. Intră. Of. Bună dimineața, tată. Bună dimineața, tată. Neața. Ce avem la masă? Ce avem la masă? Ce avem la masă? Ceva delicios. Wow! Plătite! Yummy! Sunt delicioase! Gata! Asta! Stai, să-mi pregătesc și eu, da? Asta! Patată! Patata! Da? Hai să-mi iau și bicicleta.
Așa. Hai să merg și eu la școală. Ok, nu bag din seamă acele lumini verzi, chiar că mie îmi place verdele. Hai. Să vedem. Mama, dar acum cum va fi cu Mario? Hello. Da. Așa. Hai la școală, puturoților. Of. Ok, mamă. Of, ok, mamă. Tac. Să urăsc eu școala. Aia, na. Pa. Ta. Nici nu mai avem bicicletă. Hai de capul meu. Doamne, bă. Da. Cred că deja a ajuns să... Ce faci? Doamne. He? Ana! Ana? Ai și tu 9 ani. De ce te-ai dus la... De ce te-ai dus la Gădi? În fine. Doamne, odată mai... Doamne, feste, mă. Of, bună, Darius. Da. Of. Yay, mate! Yay, se bine că avem mate. Yay. Bună ziua! Oh, ce frumoasă! Frumuțica. O nouă colegă, cred. Bună? Bună? Salut! Cine ești? Da. Să fii în trupa. Vrei să fii în trupa mea? Da! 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 Bine, dar cum te cheamă? Boris. Ok. Antonia. În mine.
pa lui? Că n-ai zis da. Că n-ai zis da. Sau nu? Încă întrebi? Desigur. Ok. Dar lase să cântăm. Dar lase să cântăm. Lase putem cânta. Tu la pian, iar Antonia la chitară. Ok. Ei. Ei, abia aștept. Deci cântăm. Deci cântăm. Da, cântăm. Știți melodia Noaptea strălucește? Da. Aolo, o ador, da. Eu o ascult mereu. Noaptea strălucește. Da. Eu la radio am auzit-o. Eu pe YouTube. Da. Hai să o cântăm. Ok. Hai. Așa. De când tu mi-ai vorbit, mi-a fost greu să aleg.
Wow, cum a fost? Wow, cum a fost? A fost ca... V-a plăcut? Da! Da! Normal că da! Hai acasă că s-a terminat orele. Hai! Pa! Asta e ziua mea, yay! Bună, tati! Bună, fiule! Să-mi pregătesc și eu aici micul tău dejun preferat. Ok? Clătite! Yummy! Si, pentru că e ziua ta, la un an oricum, mulțumesc! Pentru că e ziua ta, o să-ți dau la pachet, da, asta doar de zilele tale din noastre, hamburger! Wow! Yay! Na, dar doar de zilele tale din noastre. Ok, mersi! Da. Gata! Ok. Plec la școală, pa! Pa! Ei. Așa. M-am ia să văd la școală, ei. Așa. Îmi pun lucrurile aici. Acum hai în clasă. Așa. Bună, Darius. Bună, Ana. La mulți ani, Darius. Mulțumesc. Îl aștept să vină și Marius, că până se scoală el, na. Da, îmi dau seama că e putoare mare. Da. Da, Eva, de ce n-am mai venit la școală? De unde să știu? Păi stai cu ea la apartament. M-am mutat cu tati. Ok. Hai, Marius, scoală-te, putuosule. Nu mă scol. Hai, trebuie. Doamne. Așa. Merg și eu pe jos, că ce să fac. Bă, dar se cață mare pe acolo. În fine. Doamne. Așa, cum așa aici, așa. Doamne. Of, bună, Darusiana. Bună. Hai, scoală-te, Eva. Trebuie să mergi la școală. Of. Bine. Nu mai fi tristă, că măcar mai ai pe mine. Da, te-am pe tine. Pa, Eva. Pa, Alex, să zicem. Of. Bună, Amis. Bună. Bună ziua, copii. Azi vă anunț că o să avem un nou coleg. Iar ăsta că n-am mai avut până acum colegi. Da. Că gen acum suntem în clasa a 4-a, n-am mai avut colegi noi decât în clasa a 1-a.
Da, copii, și azi faceți cunoștință cu... bună ziua! Eva, ia loc! A, da, bună, colegi! Mă numesc Alex și îmi place să mă joc basket. Ok, ia loc, Eric. Fix în spatele meu. Wow! Wow, ce drăguț îi. Asta, copii, s-a sunat, ieșiți în pauză dacă vreți. Hai să mă uit eu pe aici. După ce l-a pe mare să-i fac un cadou. O să iasă și ei. Ha? Hai să mă duc după acel frumosel. Oh. Bună! Bună, vrei să ne jucăm basket? Da! Te pricep la asta? Nu-i pot zice că... nu știu. Da, am jucat basket, sunt profesionist 100%. Ok. Ok. Hai să-ți arate profesionistul. Da, nu pe ajung. Da. Uite că am dat. Da. Tot e frumos. Ce-ai zis? Nimic. Uite. Da. Vezi? Hai, încearcă și tu. Ok. Hai, încearcă. Aia! Ha! Parcă zici că ești profesionistă. Și dai pe lângă. Aia! Nu reușesc. Aia! Au! Bă, lasă mie mingea! Aia! Au! Aia! Au! Lasă mingea! Bă, nu limeresc! Aia! Băi, lasă mingea! Nu, reușesc de data asta. Oh! Lasă mingea sau-ți iau cu forța. Dă-o tu încoa. Bă, mi-ai smuls mingea. Puteți lovi pe cineva. Ei, tot așa e frumos. Hai să-ți arăt.
Uite, nu te ochia la fix, dar nici să dai pe lângă și după să lovezi la oamenii. Doamne, că te-o acolo. Ok. Alo, Eva, trebuia să ne întâlnim după pauză, după ore. Ce tot faci? Nu-mi spune. Te-ai îndrăgostit de ăla, de urâtul ăla? Da, tu mergi ceva mai bun, tu mergi pe ceva mai bun. Mai frumos. Serios? Retrageți cuvintele. E perfect omul ăla. Dar negrul ăla e perfect la tine? Nu vezi cât de urât îi? Lasă-mă. Iar tu, Andrei, iar tu. Andrei, e timp să încheiem odată pentru totdeauna, frate. Lance, activează-te! Să te înveți minte, Andrei. Demonule, Andrei, cum te chema? Spune-mi Ionus. Ok, deci Ionus. Îți mai da o sarcină de făcut pentru a mă ajuta și să spun toate secretele Agrest. Ești pregătit? Da. Răpește-l pe Nicușor Agrest. Bine. Și să nu vii cumva cu mâna goală, că o plătești tu. Bine. Zgâiatul. Bla bla bla. O să vadă el când îl voi trăda pe Asel Eduard, cum îl chema. Mă, unde să-l găsesc, naiba? Să văd eu. Unde naiba să-l și găsesc? Că nu-i ca și cum universul îmi va da de bunăvoie, nu? Hai că am conluat eu. Deci, nu-i ca și cum universul îmi va da de bunăvoie? Sau poate îi? Ai grijă, domnule, doamne. Doamne, fește-mă. Așa. Da. Da, deci... E pentru ocazie nobilă. Eduard, am venit. Oh, perfect. Acum ești pregătit pentru tot planul. Da, doar zi-mi ce să fac. Păi, vei afla. Locuitor al Brookhaven-ului.
știri de ultimă oră. Deci, cel mai faimos și bogat om din lume care lucra și în armată, Nicu Soares, a fost răpit și a fost filmat cu camera de filmat, o alpă roșie cum îl răpea. Oare ce înseamnă asta? Un nou aliat al lui Andrei Agrest? Nu se știe. Totul se poate afla. Să continuăm cu știrile din Brookhaven. Trebuie să merg să iau cristalul Fusion. Cristalul Fusion e aici. Asta mai vii de acasă. Hehe, Marius, merg cu skate-ul și tu nu, hehe. Taci. Ce ai? Păi tu trebuie să îndita mai bogăția și eu nu. Vei fi tu norocos. Nu mai fă. Nu vreau. Nu mai merge cu skate-ul. Nu vreau, hehe. Au! Ce-a fost asta? Ți-am zis să te oprești. Până aici. Așa. În fine, trebuie să merg la tati. Pa. Deci, eu nu știu cum te-o chema. Acum suntem la casa iubitei mele, e plecată ceva timp și vreau înainte să devii membru al echipei mele de refăcători, vreau să te duci la undeva la adresa care îți voi da să iei niște bijuterii mari de pe un panou unde a fost baza veche a lui Andrei. Bine, nu te voi dezamăgi. Plec acum. Ok, și să le aduci. Da. Să vadă el când îl voi trăda. Sper că Iani se va ține de cuvânt, că altfel va suferi rău. Să merg. Eu. Va vedea el. Dar acum parcă pe la adresa care mi-a zis-o. Care mi-a arătat mai degrabă. Hai. Se vede că e abandonat. Hai să iau. Așa. 4 bijuterii doar. Ia să le iau. Acum să merg înapoi. Așa. Acum sper că îmi va bănui că e ceva suspicios. Așa, Eduard. Ți-am adus bijuteriile. Uite-le. Ce mă? Trebuia doar 7, nu 4. Păi erau doar 4 pe panou. Poate Andrei a făcut ceva cu ele sau
Cine știe ce s-a întâmplat, s-au pierdut ceva. Dar uite ce avem noi aici. Lansul iepurelui, lansul panda rosu, inelul aton și Cersei fluture. Și ce se întâmplă? Vei vedea. Acum să mă duc jos. Hai să mă duc. Nu se va aștepta la asta. Trebuie să deschid ușa. Așa. Acum voi face robotul. Voi face armura de robot din care să aibă puterile astea. Dar mai trebuie să le distrug cu un socan foarte puternic din Thunderteniu. Din oțel nemarcabil. Așa. Acum să pun praful de puteri în armura de robot. În cristal. Și acum voi fi de neoprit. Mai cu lansul panda rosu. Așa, acum să vedem. Așa, acum voi cuseri lumea. Eduard. Nu uita, Ionuț, nu te pune cu cine nu trebuie. Acum să găsesc celelalte două bijuterii animalice. Să anume inelul păun și lansul taur. Localizare bijuterii animalice. Așa, am găsit. Ok. Imediat o să am mare putere. Și că aici trebuie să fie. Uf. Așa. Aici era. Acum o distrug. Acum am găsit inel păun. Acum lansul taur.
Să distrug imediat. Aici era. Acum nimic nu mă va opri să cuceresc lumea, să distrug întreaga lume. Acum să văd. Unde ar fi ceilalți? Unde ar fi acei gemeni enervanți? Of, ce m-a enervat Marius. Doamne, de parcă n-am voie să fac nimic. Fenomenal. O, sau un cuminți pe pereți, că n-ai cum. Eu. Doamne, am show de plictiseală. Nu știu, ce să mai fac oare? Of. Da, mi-am pierdut și puterile. Păi n-ai cum, ferească-mă. Ah! Cine ești tu? Ei! Cine ești tu? Ajutor! Cine ești ăla? Ia, stau plătit în caz de ceva. L-am învins? L-am învins. Mă pot bucura în sfârșit. Yay! L-am învins de unul singur. Eduard era. Trebuia să găsesc. Na. Ăla care ne-a și atacat. Doamne. Of. Asta. Împăratul te vrea pe tine, se pare. Ia că rezolv eu. Lasă-l în pace și sei din familia Grest. Nu, nici gând. Treaba ta. Să bine că încă merge magia. Să-l duc departe de aici. Repede. Demon! Tot să mă ascund. Eu zic să-l las aici și să moară când se va mișca metroul.
Așa. Teleportare. Dar s-a găsit. Ești bine? Un demon? Nu-ți face griji, sunt un demon bun. Eu am lucrat cu Eduard doar ca să-l trădez la final. Ok. Și o să vă mai ajut când va trebui. Dar acum va trebui să plec. Pa! Sigur n-a fost un vis, ia să-mi dau o palmă. Au! Da, n-a fost un vis. Aoleu! Deci... Să văd țipii. Aoleu! Deci... Dacă puterile noastre cum rămâne, că nu mai avem puteri. Și în bijuteriile. Of. Da. Wow. Voi vedea ce se va întâmpla.